Aleșii locali care vor părăsi partidele cu care au câștigat mandatele să rămână fără aceste mandate. De regulă, știm cu toții, părăsesc partidele de opoziție și merg către partidul de guvernare. Traseismul distruge, de fapt, speranța oamenilor care ne votează. Traseismul este un viciu care distruge și discreditează tot ce se numește politic. Voi mergeți pe la primarii noștri și deja nu le dați lor bani în mână pentru dânși, cum o făcea Șor, dar le promiteți bani pentru oraș. 20 de milioane de lei, 40, 60 de milioane de lei, ca ei să părăsească partidul nostru și să devie independenți. Eu vă spun, în calitate de primar, este un instrument care se folosește cu brio, îl folosește actuala guvernare. De fapt, în acest timp, foarte mulți primari pot fi convinși, așa, dacă putem spune convinși și constrânși mai degrabă, ca să adere la partidul de guvernământ. Astăzi, actuala guvernare încă continuă ca să meargă să discute cu primarii în așa fel că dacă treci la noi la partid ai să obții finanțare, dacă nu, noi să obții finanțare. Personal mă întâlnesc cu toți primarii care nu sunt de la noi, care nu știu de noi ținem în tonul așa, de acolo, da, rezultatul, nu? Comun, fii prost la toamnă, s-a terminat cu canalizarea ta, da? S-a terminat cu apa, cu multe lucruri bune.